Egiptul antic. Doar numele și te gândești la mister, la cunoștințe uitate, la lucruri grozave care s-au făcut acolo. De mii de ani, nisipurile ale aurii de acolo au ținut ascunse secrete. Secrete care și azi ne lasă cu gura căscată și ne fac curioși. De ce ne atrage așa de tare ținutul ăsta vechi? Piramidele sunt acolo înalte. Sfinxul se uită în zare, parcă de când lumea. Hieroglifele, desenele alea spun povești fără cuvinte. Povești despre o civilizație care pare parcă de pe altă planetă. Ce știau ei de fapt? Cum au ridicat construcțiile alea care parcă sunt veșnice? Întrebările astea se tot aud de sute de ani. Cât de mari sunt lucrurile pe care le-au făcut e wow! Cât de exact lucrau, te lasă fără cuvinte. Și faptul că încă sunt acolo, după atâta timp, e greu de crezut. Astea nu sunt niște colibe simple sau niște grămezi de pământ. Nu, sunt opere de artă ale ingineriei. Opere de artă care nu se lasă explicate așa ușor. Arheologii, ăia oficiali, au și ei teoriile lor, normal. Zic de rampe, de frânghii, de o grămadă de oameni care au muncit. Dar explicațiile astea chiar ne lămuresc de tot? Sau lasă niște goluri mari în poveste? Goluri așa de mari că poate ar încăpea și o navă spațială prin ele? Răspunsurile rămân greu de găsit. Stați un pic să vă gândiți. Construcțiile astea au mii de ani. Au trecut prin furtuni. Au supraviețuit când alții i-au cucerit. Și toți sunt acolo, mândre, făcându-i pe toți care le văd să se minuneze. Ce cunoștințe extraordinare aveau oamenii ăia din vechime? Erau toate ale lor, descoperite de ei singuri? Sau i-a ajutat cineva? Ajutor de undeva? Sau de la altcineva? Scrierile și desenele alea vechi arată tot felul de ființe ciudate, discuri cu aripi pe cer. Oare astea să fie niște indicii importante pe care nu le-am băgat în seamă? Indicii care arată spre o origine neobișnuită? Fascinația asta nu e ceva nou. Romanii din vechime erau uimiți de minunile Egiptului. Grecii au scris o grămadă despre ele. Chiar și Napoleon a rămas mască atunci când a fost în Egipt. Și azi, în 2025, toți suntem fascinați. Ne atrage Egiptul ca moliile de o flacără veche și puternică. O flacără a unei cunoașteri uitate. O flacără care poate ne luminează nu doar trecutul îndepărtat, ci poate și de unde venim noi. Și cine știe, poate și ce ne așteaptă în viitor. Nisipurile timpului ascund atâtea secrete care așteaptă să le descoperim. Break. Hai să ne gândim puțin la Marea Piramidă de la Giza. E ultima minune a lumii antice care mai e în picioare. O construcție uriașă, ce să mai, făcută din milioane de blocuri de piatră, imensă. Multe din blocurile astea cântăresc tone întregi, unele sunt la fel de grele ca un tank de război de acum. Cum a fost posibil așa ceva? De obicei ni se zice că a fost făcută ca mormânt, locul de veci pentru faraonul Khufu. Dar oare asta e toată povestea? Sau e ceva mult mai adânc, ceva ce nu vedem noi? Gândiți-vă la cât de exact e construită. Marea Piramidă e aliniată aproape perfect cu nordul adevărat, atât de exact că și constructorii de azi ar fi invidioși. Numere importante din matematică, cum ar fi pi și numărul de aur, par să fie ascunse chiar în felul cum e făcută. Cum a putut o civilizație din epoca bronzului să facă asta? Fără calculatoare, fără aparate cu laser pentru măsurat, explicațiile obișnuite pe care le dau egiptologii par cam subțiri. De multe ori ne bagă și mai tare în ceață, în loc să ne lămurească. Înăuntrul Marii Piramide, misterele nu se termină. Sunt camere complicate, sunt culoare întortocheate care urcă sau coboară. Interesant e că nu e nici urmă de fum de la torțe pe tavan. Atunci cum vedeau muncitorii ăia pe întunericul la beznă, unii zic că foloseau oglinzi de bronz lucioase ca să aducă lumina soarelui înăuntru. Dar lumina care ajunge așa adânc ar fi fost foarte, foarte slabă. Și gurile alea de aerisire, cum le zice, erau doar pentru aer curat, cum se spune. Sau de fapt arătau spre anumite stele, pentru un scop anume, poate legat de univers. Și mai e și chestia aia ciudată cu sarcofagul din camera regelui. E mult prea mare ca să fi încăput pe culoarele care duc acolo. Asta înseamnă că l-au pus acolo când construiau piramida. E făcut dintr-un singur bloc de granit de la Aswan. Pe dinăuntru e gol și unii zic că e lucrat cam neîngrijit. Oare chiar a fost făcut să fie sicriu pentru un faraon? Sau era cu totul altceva? Un aparat complicat? Ceva care producea sunete puternice?
Întrebările fără răspuns se tot adună și ne fac să fim atenți. Bun, și cum explică arheologii, ăia pe care îi știm, minunile astea de construcții? Povestea pe care o acceptă ei de obicei zice că au folosit rampe. Rampe lungi, care mergeau în zigzag, făcute din cărămizi de noroi și pietriș. Sau poate rampe drepte, uriașe, care ajungeau până sus, în vârful piramidei. Zic de mii și mii de muncitori pricepuți, care munceau din greu, fără oprire, sub soarele ăla fierbinte din deșert. Ani de zile, poate chiar generații întregi. Trăgeau pietre uriașe, de tone întregi, prin nisip, doar cu unelte simple. Dălți de cupru, zic ei, ciocane de piatră și rângi de lemn. Chiar e posibil așa ceva pentru niște construcții așa de mari? Arată spre carierele de piatră vechi, care de multe ori erau la kilometri departare de locul unde se construia. Descriu metode simple de tăiat blocurile alea uriașe de piatră, făceau niște șanțuri cu ciocanul, apoi băgau pene de lemn. Udau penele cu apă și așteptau cu răbdare ca lemnul să se umfle și să spargă piatra. Pare o muncă de nu se mai termină. Ca să taie așa de exact, așa de fin? Pentru blocuri care cântăresc și 80 de tone, ca alea din camera regelui, și să le mai și cari pe un teren greu, de nivelat? Pare o treabă aproape peste puterile omenești, dacă nu chiar imposibilă, cu uneltele alea de care zic ei. Toată organizarea din spate e ceva de te doare mintea. Să hrănești atâția oameni, să le dai apă și adăpost în deșertul ăla aspru, să le organizezi munca bine pentru un proiect așa de mare care dura zeci de ani. Precizia aia incredibilă care trebuia nu doar la tăiat piatra, ci și la pus fiecare bloc la locul lui. Cu potriviri așa de exacte, că de multe ori nici nu poți să bagi o foaie subțire de hârtie între ele. Se poate ajunge la așa o măiestrie doar cu forța oamenilor și cu unelte simple, de bază? Trebuie să admirăm cât de deștepți și de perseverenți au fost oamenii din vechime. E clar. Dar trebuie să fim și corecți și sinceri despre ce știm că nu se putea face cu tehnologia din epoca bronzului, așa cum o știm noi din ce au găsit arheologii. Oare lipsesc piese importante din puzzle-ul ăsta complicat? Poate îi subestimăm noi? Sau, și mai interesant, oare ne lipsește ceva important din calcul, ceva venit din altă parte? Ceva care ar putea să ne schimbe tot ce știm despre trecut. Hai să ne uităm și mai de aproape la dovezile care se văd. Pietrele în sine de multe ori spun altă poveste. Gândiți-vă la Serapeum, la Saqqara. Acolo găsim niște cutii uriașe din granit, foarte lucioase. Fiecare cântărește cam 70 de tone, iar capacul încă 30, adică 100 de tone în total, tăiate cu o precizie incredibilă, aproape că nu-ți vine să crezi. Pe dinăuntru sunt lustruite de zici că-s oglindă. Arheologii ne zic că astea erau un fel de sicrie pentru niște tauri sfinți, apis. Dar cum au fost făcute cutiile astea uriașe cu atâta măiestrie? Și cum le-au băgat în camerele alea subterane, așa strâmte? Apoi mai sunt și găurile alea misterioase, date cu burchiul, în pietre tari ca granitul și dioritul. Găuri perfect rotunde, de multe ori cu niște urme în spirală pe dinăuntru. Urmele astea arată că s-a folosit un burchiu puternic, care se învârtea repede. Ce fel de burchiu putea să facă asta în Egiptul antic? Uneltele de cupru, care se zice că erau standard, s-ar fi tocit mult prea repede pe pietrele alea așa de tari, și forța cu care trebuia apăsat ar fi fost uriașă. Oare asta nu arată clar că exista o tehnologie avansată care s-a pierdut? O tehnologie pe care noi pur și simplu nu o înțelegem sau nu o luăm în calcul în teoriile noastre de acum. Și ce zicem de precizia aia de legendă a pietrelor de la exterior? La început, Marea Piramidă era acoperită cu piatră de calcar albă, netedă și lucioasă de latura. Reflecta lumina soarelui așa de tare că strălucea ca un far uriaș peste deșert. Pietrele astea de la exterior erau potrivite așa de perfect, că rosturile dintre ele aveau de multe ori doar o jumătate de milimetru. Inginerii constructori de azi, cu toate sculele lor moderne, s-ar chinui să facă la fel, la o scară așa de mare. Cum au reușit egiptenii din vechime să ajungă la atâta perfecțiune? Și la urmă, numărul ăla imens copleșitor de pietre folosite. Milioane de pietre doar pentru piramidele de la Giza. Fiecare piatră scoasă din carieră, transportată, cioplită cu grijă și apoi ridicată la locul ei.
Ritmul de muncă necesar e amețitor. Nici nu ne putem imagina așa ceva azi. Unii au calculat că trebuia pus un bloc nou la locul lui perfect la fiecare câteva minute, zi și noapte, timp de 20 sau 30 de ani la rând. E posibil așa ceva pentru oameni folosind doar metode simple? Sau, de fapt, ne uităm la dovezi pentru ceva mult peste ce credem noi că puteau face oamenii din vechime? Secțiunea 5 vizitatori din stele au dat extraterestrii o mână de ajutor. Asta ne duce normal la o idee foarte controversată. O idee pe care mulți din lumea academică o resping repede. Dar dacă tocmai asta e cheia, e posibil ca egiptenii antici să fie avut ajutor de la ființe inteligente care nu erau de pe pământ? Break teoreticienii astronauților antici, și eu printre ei, spunem da, absolut. Dovezile, dacă le privești fără idei preconcepute, sunt puternice și apar tot mai multe pe zi ce trece. Și dacă ideea asta, care pare așa cam trăsnită, e de fapt explicația cea mai logică pentru misterele astea care nu se mai termină, trebuie să ne punem întrebările astea. Hai să ne uităm la textele vechi. Celebrele texte ale piramidelor, de exemplu, vorbesc despre zei puternici. Zei ai cerului, care au coborât din ceruri în bărci zburătoare. Descriu ființele astea ca învățând omenirea, dându-le darurile civilizației, agriculturii și astronomiei. Descrierile astea așa de clare sunt doar mituri și povești cu tâlc, sau ar putea fi amintiri șterse, frânturi, despre întâlniri reale, fizice, cu ființe avansate tehnologic din alte lumi, ființe care, cu generozitate, și-au împărtășit cunoștințele și tehnologia lor sofisticată. Gândiți-vă la multele desene ciudate din arta egipteană veche, hieroglife care par să arate obiecte neobișnuite pe cer, faimoasa sculptură cu elicopterul de la Abydos, de exemplu, sau reliefurile cu becurile de la Dendera. Sunt astea doar interpretări greșite ale noastre, ale oamenilor moderni, cum zic unii? Sau sunt poate desene exacte, făcute de artiștii din vechime? Desene cu tehnologii mult peste vremea lor. Tehnologii care ar putea explica ușor construcția piramidelor și multe alte lucruri de inginerie care par imposibile din lumea veche. Poate că aceste cunoștințe avansate au fost un dar direct, sau poate a fost o îndrumare mai finuță, ca să ajute omenirea să construiască structurile astea uriașe și misterioase, pentru un scop pe care încă nu l-am înțeles pe deplin. Un scop care lega pământul de universul ăsta mare. Oare piramidele să fi fost niște faruri de energie sofisticate? Niște semne uriașe de aterizare pentru nave spațiale? Sau chiar centrale electrice complexe, cum propun unii cercetători? Posibilitățile sunt într-adevăr nenumărate și cu siguranță te lasă cu gura căscată când te gândești ce ar însemna asta pentru istoria noastră. Secțiunea 6. Fenomenul piramidelor globale. O conexiune mondială? Egiptul, deși e spectaculos, nu e singurul loc unde s-au construit piramide. Uimitor, dar găsim piramide peste tot pe planeta noastră. În Mesoamerica avem construcțiile Maya și Aztece. În China, niște movile uriașe de pământ ascund forme de piramidă. În Indonezia, locuri vechi par să aibă construcții asemănătoare. Există chiar și povești despre piramide scufundate sub apă, pe lângă coasta Japoniei, la Yonaguni. De ce obsesia asta globală, incredibilă, pentru forma asta arhitecturală specifică, triunghiulară? E totul doar o coincidență uriașă? Sau există o legătură mult mai adâncă, mai profundă între culturile astea vechi? Piramidele astea, deși de multe ori diferite ca stil și materiale, au adesea asemănări izbitoare și greu de explicat. Multe sunt aliniate exact din punct de vedere astronomic cu solstițiile, echinocțiile sau cu anumite sisteme stelare. Sunt adesea construite cu o precizie matematică incredibilă de culturi care, teoretic, erau izolate unele de altele, separate de oceane uriașe și mii de ani. Cum au ajuns toate separat la aceleași idei arhitecturale complexe și adesea cam în aceleași perioade din istoria veche? Oare să fie existat o sursă comună uitată de inspirație sau cunoaștere? Gândiți-vă un pic. Forma de piramidă e prin ea însăși o structură stabilă. Se înalță natural spre cer, spre stele. Faptul că o găsim peste tot e doar un simbol al dorinței omului de a se conecta cu divinitatea? Sau forma asta are un scop funcțional? Un scop care trece dincolo de culturi și granițe geografice? Un scop universal?
poate unul legat de energiile subtile ale Pământului însuși și, foarte posibil, de influențe de la stelele de sus. Asta nu e doar o presupunere, e un model care cere să fie cercetat. Dacă, așa cum propun teoreticienii astronauților antici, vizitatorii extraterestri au venit pe Pământ în vechime, oare au influențat mai multe civilizații diferite de pe glob, răspândindu-și cunoștințele avansate și planurile de construcție pe toată planeta, lăsându-și amprenta de neșters sub forma acestor structuri misterioase și puternice? Această singură teorie ar putea explica elegant asemănările surprinzătoare, tehnicile avansate de construcție, alinierile cerești comune și poate chiar un scop comun, uitat. E o teorie care leagă eficient punctele împrăștiate ale trecutului nostru antic. Secțiunea 7. Oglinzi mesoamericane, Teotihuacan, Chichen Itza și Egipt. Hai să călătorim acum peste Atlantic, în Mesoamerica, în orașul antic întins Teotihuacan din Mexic. Aici găsim piramida Soarelui, uriașă, și piramida Lunii, la fel de impresionantă. Sunt legate de faimoasa Cale a Morților. Vi se pare cumva cunoscută aranjarea asta mare? Unii cercetători isteți au observat că planul ei la sol pare să copieze piramidele de la Giza din Egipt. Și mai uimitor, cele 3 stele din centura lui Orion. E doar o coincidență? Sau e dovada unui plan ceresc făcut intenționat, comun? Gândiți-vă la piramidele Maya superbe, cum ar fi El Castillo, la Chichen Itza, în peninsula Yucatan. Construcția asta e o minune care îți taie răsuflarea prin aliniere astronomică și precizia matematică. La echinocțiile de primăvară și toamnă, un joc de lumini și umbre creează iluzia unui șarpe uriaș cu pene care coboară pe scara principală a piramidei. Cum au reușit vechii Maya așa performanțe astronomice și inginerești sofisticate? Cunoștințele lor despre cum se mișcă astrele erau, fără îndoială, foarte adânci. Dar de unde a venit, de fapt, cunoașterea asta avansată? Au descoperit-o ei singuri, independent? Break Time 0.5. Acum hai să comparăm tehnicile de construcție. Deși materialele de construcție sunt clar diferite de cele din Egipt, ambiția și mărimea sunt izbitor de asemănătoare. Să construiești monumente uriașe care rezistă timpului, adesea decorate cu sculpturi complicate, simbolice și cu camere și culoare interioare complexe. Maiașii, la fel ca egiptenii, aveau și ei legende puternice despre ființe fondatoare venite din cer, cum ar fi Kukulkan sau Quetzalcoatl, care au coborât din stele să învețe artele civilizației. Poveștile astea răspândite peste tot sunt doar basme închipuite? Sau ar putea fi ecouri ale unui adevăr vechi, uitat? Asemănările dintre culturile astea îndepărtate sunt pur și simplu prea multe și prea clare ca să le ignori sau să le dai la o parte așa ușor. Forma de piramidă care tot apare, o semnătură globală. Legăturile și alinierile astronomice care se tot repetă. Legendele care trec de la o cultură la alta, despre învățători veniți din cer. Oare să fie existat un transfer important de cunoștințe peste oceane uriașe, peste continente greu de străbătut? Poate ajutat de cei care aveau tehnologia să traverseze nu doar oceanele, ci chiar stelele. Rămâne o posibilitate atrăgătoare și puternică pentru noi. Secțiunea 8. Alinieri cosmice și tehnologii pierdute. Care a fost adevăratul lor scop? Deci trebuie să punem întrebarea crucială. La ce foloseau, de fapt, piramidele astea incredibile? Dacă nu erau doar morminte complicate pentru faraoni și regi, ce alte scopuri ar fi putut avea? Știm că multe locuri antice din lume sunt aliniate precis cu solstițiile, echinocțiile și chiar cu anumite constelații, cum ar fi Orion, cum am văzut, sau Sirius, steaua câinelui, sau roiul stelar Pleiadele. De ce concentrarea asta intensă, aproape obsesivă, pe cer la atâtea culturi? Erau doar observatoare astronomice sofisticate sau erau proiectate pentru ceva mult mai extraordinar? Unele teorii moderne, adesea respinse de cei oficiali, sugerează că piramidele erau centrale electrice antice, proiectate să capteze energiile naturale ale Pământului, energiile telurice, sau poate chiar să adune și să concentreze energii cosmice puternice din spațiu. Materialele specifice folosite la construcția lor, geometria exactă și aranjarea interioară a camerelor și culoarelor. Oare elementele astea să fi fost proiectate intenționat să genereze, să stocheze, sau poate chiar să transmită o formă de energie fără fir?
o formă pierdută de energie curată din belșug? Știu, sună ca din filmele SF. Dar chiar așa să fie. Și dacă erau și aparate de comunicare? Antene uriașe, sofisticate, proiectate să trimită mesaje către sisteme stelare îndepărtate, sau poate să primească transmisii de la ele. Oare civilizațiile antice erau în contact activ cu inteligențe extraterestre din alte lumi? Piramidele, cu mărimea lor imensă și orientările precise, ar fi putut fi telefoanele lor cosmice, sistemele lor de comunicare între stele. Un mod vital de a rămâne conectați cu mentorii lor cerești, cu zeii lor din cer. Ideea asta deschide posibilități incredibile despre trecutul nostru. Sau poate, și asta e foarte probabil, serveau mai multor scopuri legate între ele în același timp. Morminte pentru regii zei venerați, da, e posibil. Centre pentru ritualuri importante și ceremonii publice, cu siguranță. Dar și potențial, instrumente funcționale ale unei științe superioare, uitate. O știință sacră pe care abia acum începem, timid, să o redescoperim. Adevăratul scop, cel final, al piramidelor ar putea fi mult mai măreț și infinit mai complex decât îndrăznim noi acum să ne imaginăm. Misterul se adâncește cu fiecare nouă descoperire, atrăgându-ne și mai mult. Secțiunea 9, căutarea fără sfârșit. Suntem aproape de a dezlega secretele? De secole, omenirea caută fără încetare răspunsuri. Secretele nepieritoare ale piramidelor, adevărul complet despre Egiptul antic și, în final, adevărurile ascunse despre propriul nostru trecut îndepărtat și misterios. Suntem mai aproape de a găsi răspunsurile astea azi? Cu toate progresele noastre tehnologice moderne, cu imagini din satelit care privesc de sus din orbită, cu radare care văd sub nisipuri, descoperim într-adevăr indicii noi, fascinante. Tot timpul se fac descoperiri din astea. Dar întrebările cele mai mari, cele de bază, tot rămân fără răspuns. Cu încăpățânare. Cine au fost adevărații arhitecți și ingineri din spatele acestor minuni? Care a fost scopul lor final? Cel mai important, când le-au creat. Noi, ca specie, am construit minunile astea uriașe complet singuri, folosind doar istețimea și forța noastră. Sau am avut, de fapt, ajutor important. Ajutor de la vizitatori foarte avansați, vizitatori care au venit de mult mai departe de lumea noastră. Dezbaterea continuă aprins între interpretările arheologice oficiale și teoriile alternative, provocatoare, care sugerează o altă istorie. Poate că răspunsurile cele mai adânci nu sunt îngropate adânc în nisipurile deșertului, ci sunt, de fapt, codificate în ADN-ul nostru. Sau poate sunt ascunse la vedere, în miturile, legendele și textele sfinte vechi de pe tot globul. Doar așteaptă să le vedem în sfârșit, să le interpretăm cu mintea cu adevărat deschisă și cu curajul de a pune la îndoială totul. Tot ce credeam că știm sigur despre istoria noastră. Căutarea cunoașterii, mai ales a acestei cunoașteri, e departe de a se fi terminat. E o aventură care continuă. Piramidele însele stau ca niște martori măreți, tăcuți, ai unui capitol uitat, crucial din istoria omenirii. Un capitol care foarte bine ar putea deține cheia pentru a înțelege adevăratele noastre origini și locul nostru final în acest univers vast și misterios. Suntem noi, oamenii moderni, în sfârșit pregătiți să ascultăm povestea lor veche? Să luăm în serios și să acceptăm posibilitatea clară că nu suntem singuri în cosmos și că, poate, niciodată nu am fost cu adevărat. Adevărul, așa cum mulți dintre noi credem cu tărie, este într-adevăr acolo. Așteaptă. Break time.